Salve tuturor și bine v-am găsit! Astăzi vă voi prezenta jucăriile mele de pluș. Veți observa, acesta este cățelușul meu de pluș. M-am și alte, dar nu știu pe unde le mai țin. Nu știu pe unde le mai am. Adică am mai pus, dar o să văd. Și când le găsesc, o să vă arăt. Așa. Acesta este capita, da? Uite, foarte frumos. Așa, așa, punem deoparte. Mașina mea de pluș. Este, a, uitați, are stopuș. Geam. Vine și faruri. Așa e sub ea. E foarte frumoasă. Așa. Următorul care vi voi arăta este Renault meu de pluș. Care și el este foarte drăguț, să-i subțină. Are părăria de Crăciun. E foarte drăguț. Și el e frumos. Se pune aici. Așa. Ursulețul meu de pluș. Uitați-l aici. Înseamnă puțin cu Babiu, dacă îl poate observa. Așa, arată el. Nu. Să punem aici. Uitați-l și pe Winnie de pluș. Cu tricoul său. Pot să vă arăt așa. Bun. Piciorușul se mișcă foarte frumos. Așa, stați un pic, că nu știu de ce nu ne interine pe asta. Așa, bun. Așa, asta este pinguinul meu de plus. Care și el este foarte frumos, dar astea n-au fost scumpe. Acesta am cumpărat eu cu 50 bani, mie din câte știu, să mi era mama, nu mai știu sigur, dar știu cum mi-a plăcut și e foarte drăguț. Așa, sigur, din Winnie de pluș, uitați cum arată. Bun, să pun așa, să stă. Bun. O să vă arăt și următoarele, că mai am. Acesta este porceluș. Ce-a că-i drăguț. M-am și alte jucări, dar încerc să fiu, nu știu pe unde le-am mai pus. Aceasta este o făcuță. Foarte drăguță și ea. Bun. Da. Acum nu o să stea un interior din cauza că sau de ce se ține, dar da, mi-a reușit să pare. Asta este și din stumfii un stumf. Este și foarte drăguț. Asta e aerul din Winnie de pluș. Cine știe, poate să ne cumpăr jucării de pluș. Dar eu cel mai ocupat o să achiziția de machete. O să văd. Totuși. Acesta este o vină, că mi-a plăcut-o enorm de mult. E foarte frumoasă. Bun. No, și cam asta este deocamdată povestea. Am zis că nu o să mai găsesc și cerante, că m-am și altele. Să se ceva. Așa arată tot. Și așa arată de aici. Deci, nu, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și un comentariu. La revedere!